Proiectul demarat de primărie referitor la repartizarea locurilor de parcare rezidențiale amenajate va fi întrerupt pentru o scurtă perioadă. Noi am aprobat o primă variantă de regulament în Consiliul Local, însă după ce am trecut practic la aplicarea acestui regulament și în urma unor sesizări venite din partea cetățenilor, am constatat că sunt anumite lucruri ce pot fi îmbunătățite. Pot să vă spun că la acest moment am preluat 10 sau 12 exemple de regulamente similare ale unor municipalități din România. Le studiem împreună cu o comisie și săptămâna viitoare o să mergem la domnul primar să-i prezentăm propunerile de îmbunătățire a regulamentului. Odată cu începerea preluării locurilor de parcare în zonele în care acestea au fost distribuite, au apărut și reclamațiile buzoienilor. Unor cetățeni li s-a părut o prevedere oarecum abuzivă că le-am solicitat o asigurare RCA pe un an, valabilă pe un an. Dorim ca acest regulament să se modifice astfel încât polița să fie valabilă, fără a mai impune restricții de durată. Important este ca cetățeanul respectiv să aibă o poliță de asigurare RCA valabilă. Mai sunt diverse alte situații legate de categoria de utilizare, să spunem, a bunului imobil. E vorba de diverse situații în care se regăsesc unii buzoieni, fie că e vorba de certificate de moștenitor, fie că dețin în coproprietate anumite imobile. Sunt cazuri particulare pe care le-am constatat în urma primirii solicitărilor. Toate aceste sesizări vor fi analizate de o comisie, iar modificările care vor fi aduse regulamentului de repartizare vor fi supuse aprobării consilierilor municipali. Până atunci, alocarea locurilor de parcare va fi stopată.